Spanac cu orez. Se pun la fiert în 200 de ml de apă 4 linguri de orez, bine spălat. Se lasă să fiarbă la foc mic, timp de 5 minute de când a dat în clocot. Se acoperă cu un prosop de bumbac și se lasă deoparte. În 3 linguri de ulei se adaugă 4-5 căței de usturoi pisați și aproximativ 1 kg de spanac congelat. Sau proaspăt aproximativ 2 kg. Pentru ambele variante se lasă la foc mic, preț de aproximativ 15-20 de minute, până scade. Aveți grijă să îl țineți întotdeauna acoperit pentru că spanacul stropește. Se adaugă condimente după gust. Eu adaug doar puțină nucșoară și 2 lingurițe de sare. Se adaugă și orezul opărit, se amestecă și se mai lasă la fiert, la foc mic, 10-15 minute. Se servește de obicei cu ouă ochiuri și este bun și cald și rece. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!